go to work, bitch. Salutare toții, vreau să... Bine m-am găsit și cred că vă întrebați de ce sui. Deci, în primul rând, nu o să postez 2 zile. Că nu o să fiu plecat o zi. Voi sta aproape sau o zi, nu știu. Și vă mulțumesc pentru 14 abonați. Și nu glumă pentru Vali. Cred că a făcut 11, nu știu dacă a făcut 11, dacă are 10, să vin pe noi, eu, Cătă și Vali. O să facem vara următoare, nu știu. Adică vom face încă un canal. Dacă vedeți acest video, facem încă un canal ca să noi toți, dar la unul îi trimitem videourile și postăm. Da? Și vom apărea doar noi 3. Eu, Cătă și Vali. Asta ar fi triple vlog. Bine? Și aș vrea să fac un mini giveaway aici. Pentru cei care aveți Samsung Galaxy, dar telefon. Veți primi acest băț care veți, cu acesta veți, cum, așa, veți umbla cu el. Dar, din păcate, e puțin stricat, l-am scăpat aici. Dar nu contează, nu vreau da stricat, încă mai funcționează. Și dacă apăsați butonul de like, dacă vreți, dacă apăsați butonul de like, dacă și lăsați un coment pozitiv, acel coment foarte pozitiv va primi acesta. Dar, din păcate, va fi dat feteci în România. Îmi pare rău care sunteți din altă țară și cei care sunteți din România puteți lua bine. Și voi face un video special când voi extrage câștigătorul box special. Și cam ăsta va fi giveaway-ul. Și îmi pare rău pentru... Deci, stai să vă reamintesc. În acest video, like și coment pozitiv. Și apăsați. Și sorry că nu o să postez 2 zile. Știi că n-am mai pus asta. Și bam. Bum. Cred că voi face și un vlog, nu știu. Acum voi ajunge cine stă vreo cât e? Aproape toată să fac un vlog de la 5 dimineața care durează 2 ore sau 20, nu știu. Și voi vă plictisiți. Ce mai e asta? Facem până la 10 sau 15 sau ce va fi 4 minute. Dar eu vreau să închei acest video. Eu m-am pus să-l editez. Sper că v-a plăcut și și nu uitați să vă abonați, să dați like, să dați share și subscribe. Ăla ce sare. Eu am pupat și acest pix
nu a așteptat mult.